seara, sunt Tatiana Năstas și vă prezint știrile Pro TV. Iată care sunt cele mai importante subiecte ale zilei. Un agricultor venit astăzi la protestul din centrul capitalei a ajuns cu tractorul pe terenul din scoarul catedralei și a arat pământul de acolo. Le arată gazonul la catedrală. Vaccinul anticovid ar putea ajunge în țara noastră numai devreme de luna aprilie, spun responsabilii de la ANSP. Ministerul Sănătății nu are încă un plan privind procesul de imunizare. Vom fi aprovizionați cu vaccin anticovid pentru 20% din populație. În acest an, fără corporative de revelion, autoritățile au interzis orice manifestație dedicată sărbătorilor de iarnă. Fără corporative de Crăciun și Revelion în acest an, autoritățile au interzis orice eveniment dedicat sărbătorilor de iarnă. Mai multe detalii are colega noastră, Liuba Plămădeală. Liuba, bună seara! Bună seara, Tatiana! Bună seara tuturor! Evenimentele dedicate Crăciunului și Anului Nou sunt interzise, se arată în hotărârea Comisiei Extraordinare de Sănătate Publică a Municipiului Chișinău. Se interzice organizarea evenimentelor și corporativelor atât în localuri cât și la locul de muncă, indiferent de statutul instituției. Totodată se interzic și alte tipuri de divertisment, precum dansuri și concursuri. Interdicția va fi valabilă în perioada 22 decembrie 2020 și 15 ianuarie 2021. Totodată, autoritățile îndeamnă oamenii să folosească cu atenție produsele pirotehnice și să respecte cu strictețe regulile de securitate. Acestea au fost informațiile, Tatiana. Liuba, îți mulțumesc. Vaccinul anticovid ar putea ajunge în țara noastră abia în luna aprilie. Specialiștii de la ANSP susțin că primul lot va fi gratuit și vor fi imunizați doar 20% din cetățeni. Responsabilii de la Ministerul Sănătății ne-au spus că nu au deocamdată un plan privind procesul de vaccinare. Republica Moldova a expediat cererea la COVAX. Aceasta este o organizație internațională care se ocupă cu planificarea, distribuirea, acumularea și așa mai departe a vaccinurilor, inclusiv vaccinul COVID. Și nouă ne-au promis că în primul plan că vom fi aprovizionați cu vaccin anticovid pentru 20% din populație. Lotul de vaccin va fi gratuit, iar primii vor fi imunizați lucrătorii medicali din prima linie, lucrătorii sociali și alți angajați ai structurilor de stat. Ulterior va fi achiziționat un alt lot de vaccin pentru alte categorii de persoane, însă nu este clar când anume se va întâmpla acest lucru. Deocamdată nu este clar cum va fi adus vaccinul în țară, unde va fi păstrat și cum va decurge procesul de imunizare. A fost creat un grup de lucru din care fac parte specialiștii Ministerului Sănătății, Muncii și Protecției Sociale, specialiști din cadrul ANSP, dar și a comisiilor de specialitate, care lucrează acum la un plan privind organizarea procesului de vaccinare contra COVID-19. Asta în timp ce în România, de exemplu, toate aceste detalii au fost puse deja la punct, iar în următoarele zile va demara campania de vaccinare. Peste 20 de pacienți infectați cu COVID și care suferă de insuficiență renală acută sau cronică au nevoie de dializă, potrivit specialiștilor. Chiar și persoanele care nu aveau probleme renale înainte de a fi diagnosticate sunt în pericol de complicații, uneori atât de grave încât pot avea nevoie de aceste proceduri. Acești pacienți se află în stare gravă și pot fi conectați și la aparate de respirație asistată. Acest bărbat face dializa 3 ori pe săptămână deja de 3 ani. Fiindcă suferă de mai multe boli, inclusiv insuficiență renală, vine regulat la proceduri. Și cum vă simțiți după? Normal, foarte bine. Hemodializa este importantă și pentru acest pacient. Mai ușor te simți, resufli mai ușor. Fără dializă nu mai poți. Această secție de hemodializă activează la spitalul din Bălți mai bine de 20 de ani, iar când a început pandemia de coronavirus a fost activată încă o secție pentru persoanele care au probleme renale și au contractat virusul. Noi am reorganizat secția de nefrologie cu dializă, având trasee strict determinate pentru pacientul non-COVID și traseu strict determinat pentru pacientul cu COVID, această procedură atât de importantă pentru viața lor, pentru continuitatea vieții. Până acum, instituția avea 4 aparate de dializă, iar în ultimele luni Ministerul Sănătății i-a cumpărat încă 9. În prezent, în spital, 18 pacienți veniți din diferite raioane, inclusiv 7 din Chișinău, fac aceste proceduri. Însuși, infecția SARS-CoV-2 are o influență foarte negativă asupra organismului, dar mai ales la pacientul cu insuficiență renală cronică. Astfel încât
Noi acum, la moment, putem să le dăm o șansă. Spitalul din Bălți este unicul din țară unde un număr atât de mare de pacienți pot face dializa, ne-a spus vicedirectorul instituției. Specialiștii spun că procedura este vitală pentru unii bolnavi. Această măsură este deosebit de importantă, deoarece interacțiunea virusului cu organismul unui pacient cu insuficiență renală cronică sau acută este asociată cu mortalitate deosebit de înaltă. La Institutul de Medicină Urgentă din Chișinău, acum din cei 46 de pacienți internați la terapie intensivă, un singur bolnav are nevoie de dializă. Făcând o formă severă de boală, dumnealui este conectat și la aparatul de ventilare pulmonară artificială, la monitoare, la pompe de perfuzie, fiindu-i asigurată o asistență complexă în funcție de necesitățile lui. Și la Spitalul Republican, doi pacienți în stare extrem de gravă au nevoie de dializă. Potrivit medicilor, persoanele care s-au infectat cu COVID pot avea nevoie de dializă în cazul în care suferă de insuficiență renală sau dacă virusul a afectat grav rinichii. Pentru a doua zi la rând, angajații nodului feroviar din Basarabeasca au protestat, dar de această dată pe liniile de cale ferată din localitate. Oamenii sunt indignați că de două luni nu și-au primit salariile, dacă responsabilii au găsit soluții, aflați în jurnal. Bărbatul care vara trecută, fiind beat la volan, a intrat cu mașina într-un grup de persoane în satul Piatra din Orhei, a fost condamnat la 8 ani de închisoare. Totodată, el va trebui să achite prejudicii de jumătate de milion de lei. Sentința nu este definitivă, iar avocatul familiilor victimelor spune că pedeapsa putea fi mai dură și că aceasta ar putea fi atacată. În teribilul accident, 3 persoane, printre care și primarul localității, au murit, iar un copil a fost grav rănit. Potrivit Procuraturii Generale, individul a fost condamnat la 8 ani de închisoare cu anularea dreptului de a conduce mijloace de transport. Totodată, acesta a fost obligat să achite prejudicii morale și materiale de jumătate de milion de lei în beneficiul succesorilor părților vătămate, iar încă 12.000 de lei în folosul statului pentru cheltuieli judiciare. Avocatul părților vătămate ne-a spus că suma prejudiciului moral solicitat a fost de 1 milion de lei. Prejudiciul solicitat a fost de 1 milion de lei, prejudiciul moral însă a fost încăsat de către instanță doar 250.000 pentru fiecare succesor a părții vătămate. Parcă nici banii, nici faptul că se va ispăși pedeapsa nu vor compensa pierderea și durerea. Familiile victimilor încă nu au decis dacă vor ataca sentința la Curtea de Apel. Nu știu sigur, mai avem timp și vor decide. Avocatul șoferului care a provocat accidentul nu ne-a răspuns la telefon. Tragedia a avut loc în noaptea de 18 iulie 2020, când inculpatul în stare avansată de ebrietate se deplasa pe strada centrală din satul Piatra. La un moment dat, acesta a intrat în depășire, a ajuns pe acostament și a lovit 4 pietoni. În urma impactului, 3 persoane, printre care și primarul satului Piatra, au murit, iar a patra victimă s-a ales cu traumatisme grave, până în prezent fiind țintuită la pat. Rezultatele testării alcoolscopice au arătat că, în momentul accidentului, șoferul avea în aerul expirat o concentrație de 1,33 mg pe litru, iar în sânge concentrația de alcool indica nivelul de 2,20 grame pe litru, ceea ce înseamnă că acesta se afla într-un grad sporit de ebrietate. Imediat după accident, bărbatul de 29 de ani a fost reținut, iar fiind audiat de procurori, el și-a recunoscut vina, declarând că în acea noapte se întorcea de la o petrecere. După zeci de amânări, Curtea de Apel Cahul a pus pauză în dosarul lui Ilan Șor. Judecătorii au suspendat examinarea cauzei până când Curtea Constituțională se va expune asupra excepției de neconstituționalitate înaintate de avocații lui Șor, care au cerut recuzarea unui judecător. De când a ajuns la Cahul, dosarul în care Șor este acuzat de fraudă bancară a bătut pasul pe loc. La Curtea de Apel Cahul urma să aibă loc o nouă ședință în dosarul lui Ilan Șor. Aceasta însă a fost amânată, examinarea dosarului fiind suspendată. Avocatul lui Șor a refuzat să discute cu noi la telefon, dar într-un mesaj ne-a spus că este vorba despre neclarități privind procedura de examinare a cererii de recuzare. Este evident cazul existenței incertitudinii privind constituționalitatea normei ce urmează a fi aplicată la soluționarea unei cauze aflate pe rolul instanței de judecată, se arată în mesaj. Pe data de 1 septembrie, avocații lui Ilan Șor au înaintat o cerere prin care
care au solicitat ca dosarul penal să fie strămutat de la Curtea de Apel Cahul la o altă instanță, însă magistrații de la CSJ au respins cererea ca fiind neîntemeiată. Apărătorii lui Șor cer în continuare ca președintele completului de judecată să fie recuzat. Astfel, ei au depus o plângere la CSM și la Procuratura Generală. Din 2018, de când dosarul a ajuns la Curtea de Apel Cahul, ședințele de judecat în cazul lui Șor au fost amânate de nenumărate ori, din diferite motive. Ilan Șor a fost condamnat la 7 ani și jumătate de închisoare de prima instanță, fiind învinuit că ar fi obținut 5 miliarde de dolari de la Banca de Economii, pe care le-ar fi spălat apoi prin firme offshore. El se declară nevinovat. Șor a fugit din țară în luna iunie anul trecut și s-ar afla în Israel. Agricultorii și-au reluat astăzi protestele în fața guvernului, au blocat bulevardul Ștefan cel Mare, iar unul dintre fermieri a ajuns cu tractorul pe iarba din scoarul catedralei, unde a arat pământul. Polițiștii s-au fugărit după el în încercarea de a-l opri. Oamenii legii spun că acesta va fi sancționat pentru huliganism. Bărbatul a arat pământul în timp ce în jurul lui s-a adunat o mulțime de oameni. Polițiștii au încercat de câteva ori să-l convingă să plece de acolo. Este o cicatrice lăsată în inima Chișinăului, ca fiecare cetățean a acestui oraș să treacă și să vadă brazda aceasta, că noi, agricultorii, am făcut un gest de disperare. În cele din urmă, agricultorul s-a retras, dar a lăsat în urma sa un șanț săpat chiar lângă pomul de Crăciun. Potrivit poliției, acesta ar putea fi sancționat. Aceștia riscă sancțiuni pentru comportament huliganic, deteriorarea spațiului verde și deplasarea cu unitatea de transport într-o zonă interzisă. Dar să fie trași la răspundere cei care au furat acest stat, cei care au provocat acest stat, cei care au provocat actul de disperare a acestui om, că el se duce acasă și nu are cu ce încălța copiii, el nu are cu ce hrăni familia. Și primarul Capitalei a venit cu o reacție pe Facebook. Eu cred că nu este corect să distrugem obiectivele comune. Asta ar însemna că nu ne pasă de munca altor oameni, a scris Ion Ceban. Protestul agricultorilor a început la 10 dimineața. Fermierii au blocat bulevardul Ștefan cel Mare timp de jumătate de oră. Am blocat traseul ca să ne audă, să ne audă guvernanța, parlamentare, hoță este care ne-au furat. Au ajuns cu țetul la oze. Nemulțumiți că în urma discuțiilor de ieri cu ministrul agriculturii nu au ajuns la un numitor comun, astăzi oamenii au cerut demisia lui Ion Perju. Așa nu sunt ministri, așa sunt și șobolani și nici parlamentari. Așa sunt cei mai josnici care din istoria lumii. Agricultorilor li s-au alăturat preț de câteva minute și transportatorii. Aceștia și-au aliniat microbuzele în rând și au claxonat. Agricultorii au anunțat că vor bloca postul vamal Leușeni și aeroportul pentru a nu permite traficul de mărfuri. Poliția de frontieră a știut că interlopul Gheorghe Nazaruc a intrat luna trecută în Moldova, dar l-ar fi lăsat să treacă frontiera la indicațiile conducerii MAI. Declarația a fost făcută de Alexandru Jizdan aseară la emisiunea În Profunzime. Deputatul susține că are informații că s-ar încerca mituirea procurorilor și a judecătorilor, astfel încât acesta să scape de pedapsă. Procuratura și responsabilii de la MAI nu au vrut să comenteze declarațiile. Poliția de frontieră a fost semnalată de sistem că prin frontiera Republicii Moldova trece o persoană care este anunțată în căutare, dar după ce polițistul de frontieră a vorbit cu cineva, acestuia totuși i s-a permis să treacă frontiera de stat. Alexandru Jizdan susține că indicațiile au fost de la actuala conducere a Ministerului de Interne, iar Procuratura Generală ar trebui să ia atitudine. Fostul ministru de Interne a mai spus că acest dosar poate fi expediat în instanța de judecată maxim într-o săptămână, dacă ar fi voință. Lunea trecută, de exemplu, primarul de Bălți spunea că cel mai probabil în câteva zile va fi eliberat. Au fost tentative de a corupe cei care investigează cazul atât în instanța de judecată cât și în procuratură. Cei care erau implicați în această tentativă de a corupe, la fel sunt persoane care sunt din anturajul lui Igor Dodon. Și deputatul PAS Igor Grosu a vorbit despre asta și despre faptul că ar fi implicați unii politicieni, dar nu a dat nume. Au fost încercări, da, cu o sumă modică, cu mai multe zerouri, să fie circulată pe la procuratură, în speranța de a-i soluționa
problema acestui interloc. Șeful de la Procuratura pentru Combaterea Criminalității Organizate și Cauze Speciale susține că nu poate comenta declarațiile politice. În cazul în care ei iau careva informații despre pregătirea sau comiterea unei infracțiuni, ca și orice cetățean ar trebui să adreseze un demers oficial la organul de urmărire penală. Acum două săptămâni, când Igor Grosu a declarat că Pavel Voicu ar fi permis intrarea în țara lui Nazaruc, care are trei identități, ministrul de interne a negat acuzațiile. Nu a figurat că este anunțat în căutare. Ei știau și noi, eu vă spun, ei știau. Știau și unii, se află cu cine se întâlnește, în compania cui a fost și așa mai departe. Astăzi, responsabilii de la Ministerul de Interne ne-au spus că nu vor comenta declarațiile, iar cei de la Procuratură susțin că Nazaruc nu a fost reținut pentru că era anunțat în căutare doar pentru localizare, nu și pentru reținere. El a fost anunțat în căutare cu familie moldovenească și a fost anunțat în căutare pentru localizare, nu arestare și extradare. Asta era marea problemă, de aia nu a fost arestat la aeroport. Ion Caracuian susține că în curând procurorii vor încheia urmărirea penală și vor veni cu toate detaliile în acest caz. Tot la emisiunea În profunzime, Alexandru Gizdan a declarat că persoane din anturajul lui Igor Dodon s-ar așeza la masă cu interlopi, punând la cale diferite infracțiuni. Aici mă refer la estorcări de bani care au avut loc pe parcursul acestei perioade. Criminalii fac referință la instituția prezidențială și da, știu un caz concret când cineva a arătat poza lui cu Igor Dodon. Ei sunt oameni care sunt foarte apropiați lui Igor Dodon. Sunt oameni cunoscuți publicului larg. Acestea sunt fabulații care nici nu merită să fie comentate. Probabil foștii colegi de guvernare ai socialiștilor se pregătesc intens pentru alegeri anticipate și aruncă iarăși în spațiul public mesaje false pentru a produce impresie gratuită, au spus în replică responsabilii de la președinție. Săptămâna trecută, Gheorghe Nazaruc a fost extradat în Republica Moldova de către autoritățile ucrainene, fiind căutat pentru șantaj. El s-a aflat în țara noastră și înainte de prezidențiale, iar unele surse au spus că venise ca să-l ajute pe Igor Dodon în campanie, lucru negat de acesta. Asociația Farmaciștilor se arată îngrijorată de modificările la legislația farmaceutică votate de socialiști și deputații Partidului Șor. Membrii acesteia spun că pe piață ar putea apărea medicamente contrafăcute, ceea ce va pune în pericol sănătatea oamenilor și cer ca noua lege să nu intre în vigoare. Iar deputații platformei DA au contestat-o la Curtea Constituțională. Nu va mai fi niciun control asupra medicamentelor ce vor fi comercializate în aceste tarabe. Unde este siguranța că pe piața farmaceutică nu vor ajunge medicamente contrafăcute, falsificate sau neautorizate? Totodată, președintele Asociației Farmaciștilor susține că prin aceste modificări va fi promovată automedicația necontrolată și irresponsabilă, ignorarea principiului utilizării raționale a preparatelor prin oferirea accesului la ele a persoanelor fără studii farmaceutice și ignorarea principiilor promovate de Carta Farmaciei Europene. Permisiunea importului și comercializarea medicamentelor neautorizate în țara de origine, practică care nu se întâlnește în nicio țară care se respectă și ține la securitatea populației. Vă dați seama cât de calitative și eficiente sunt aceste medicamente pe care nici țara care le produce nu le acceptă. Vor avea de suferit și farmaciile individuale care nu vor mai fi rentabile din cauza adausului comercial. Astfel, cei de la Asociația Farmaciștilor din țara noastră susțin că piața farmaceutică va fi monopolizată. La fel, critici au venit și din partea comunității academice a Universității de Medicină, care este indignată de lipsa transparenței în elaborarea și promovarea modificărilor la legea cu privirea la activitatea farmaceutică. Totodată, experții se întreabă cine va purta răspundere pentru efectele negative ale acestor schimbări. Astfel, ei cer ca organele responsabile să oprească modificarea legii. Săptămâna trecută, într-o ședință nocturnă, PSRM pentru Moldova au votat proiectul de lege care permite crearea farmaciilor mobile, limitarea adausului comercial la medicamente compensate și comercializarea medicamentelor în magazine și benzinării. Cei de la platforma DA au contestat legea la Curtea Constituțională. Angajații nodului feroviar din Basarabeasca au ieșit și astăzi la protest. Oamenii spun că nu vor ieși la muncă până când nu-și vor primi salariile, care întârzie de două luni. Administrația Căii Ferate din Moldova susține că pandemia a afectat mult acest sector și că întreprinderea încearcă să găsească o soluție.
Astăzi, alți angajați ai nodului feroviar din Basarabeasca s-au alăturat protestatarilor care ieri au ieșit să ceară să li se dea salariile. Вот сядем возле вагонов и будем сидеть и ждать зарплату. Ничего, что мы можем сделать? Пока не увидим СМС на телефонах, что зарплата есть, мы не встанем, не пойдем. Государство о нас не думает. Государство нас забыло. Опять у нас 2,5 месяца задержка. Спрашиваем руководство, никто ничего не знает, плечами пожимают. Татьяна spune că ea și soțul ei sunt angajați ai nodului feroviar din localitate. Femeia este disperată pentru că familia ei nu mai are rezerve din ce să trăiască. Очень тяжело в семье, когда оба родителя работают на железной дороге, как у меня, я и муж. С Финоса звонят, с Газового звонят, с АПКанал звонят, со всех сторон звонят. В школе предупреждают, в садике предупреждают. Directorul general interimar al căii ferate din Moldova ne-a spus că pandemia și seceta au afectat sectorul feroviar. A scăzut volumul de mărfuri transportate și au fost suspendate rutele de tren. Îngrijorată de noua tulpină a coronavirusului, lumea și închide ușile pentru Marea Britanie. Cel puțin 40 de țări au blocat călătoriile pentru pasagerii care nu vin pe calea aerului sau pe mare din Regatul Unit, provocând haos în transporturi. Considerată mult mai contagioasă, mutația a fost deja detectată și în alte țări, Danemarca, Italia, Olanda și Australia. Zeci de țări și-au închis granițele pentru Marea Britanie, inclusiv Franța, Germania, Italia, Olanda, Austria, Irlanda, Belgia și Canada. Asta a provocat aglomerație în aeroporturi. Cei care locuiesc în Marea Britanie s-au grăbit să ajungă acasă, iar cei care muncesc sau învață în regat să plece în țările de origine. In that sense, to see our family and get back together. It was more like almost like a ticking time bomb, because we didn't know whether it was going to close immediately or when it was going to close. I think we've seen more EU countries announcing that they're going to put restrictions in place anyway. Franța și-a închis frontiera pentru persoanele și camioane din Marea Britanie, blocând una dintre cele mai importante rute comerciale către Europa continentală. În timp ce șoferii de camioane au încercat să se descurce cu interdicțiile de călătorie pentru a se întoarce acasă la timp de Crăciun, cel mai mare lanț britanic de supermarketuri a anunțat că deficitul de produse va începe să apară în câteva zile, dacă legăturile de transport nu vor fi reluate rapid. Britanicii s-au alarmat, au stat la cozi ca să-și facă provizii și au golit rafturile magazinelor. Premierul Boris Johnson spune că aprovizionarea cu alimente a regatului nu este pusă în pericol. These delays, which are only occurring at Dover, only affect human-handled freight, and that is only 20% of the total arriving from or departing to the European continent, which means the vast majority of food, medicines and other supplies are coming and going as normal. Descoperirea noii tulpini a realimentat panică în această pandemie care a ucis aproximativ 1,7 milioane de oameni din întreaga lume și peste 67.000 în Marea Britanie. Noua variantă a coronavirusului a devenit rapid tulpină dominantă în părți din sudul Angliei, inclusiv la Londra. It's clearly substantially increased, so it's more transmissible. That's why it's spreading so fast and we see it growing in many areas. No evidence that the disease causes any difference. If you catch it, the disease is the same as, or looks the same as any other form of COVID infection. Experții care urmăresc noua tulpină au declarat că există unele dovezi timpurii, dar neconfirmate, că aceasta s-ar putea transmite la fel de ușor în rândul copiilor, precum și în rândul adulților, spre deosebire de tulpinile dominante anterioare, care păreau să poată infecta mai ușor adulții. Totodată, nu există dovezi că vaccinurile nu ar proteja împotriva acestei noi variante a virusului. Organizația Mondială a Sănătății susține că noile tulpini sunt controlabile dacă statele lumii reacționează rapid pentru a împiedica răspândirea virusului. I cannot stress enough to all governments and all people how important it is to take the necessary precautions to limit transmission. Noua tulpină de SARS-CoV-2 nu este singurul lucru care riscă să izoleze Regatul Unit cu 10 zile înainte de divorțul definitiv cu Uniunea Europeană, în contextul în care nu s-a ajuns încă la un acord comercial, iar eurodeputații consideră imposibil să ratifice un text până pe 31 decembrie, când perioada de tranziție a Brexit-ului se va încheia.
Agenția Europeană a Medicamentului a autorizat folosirea vaccinului Pfizer în Uniunea Europeană, deschizând astfel calea începerii vaccinării în cele 27 de state membre până la sfârșitul anului. Comisia Europeană are însă cuvântul final și a anunțat că ar putea aproba oficial vaccinul cel de mai devreme pe 23 decembrie. Confruntată cu apeluri de a grăbi procesul de evaluare a vaccinurilor împotriva COVID-19, Agenția Europeană pentru Medicamente a autorizat folosirea vaccinului Pfizer-BioNTech cu 8 zile mai devreme decât era planificat. I am delighted to be here and to announce that EMA's Scientific Committee met today and recommended a conditional marketing authorization in the EU for the vaccine developed by BioNTech and Pfizer. The recommendation is to prevent COVID-19 in people from 16 years of age. Avizul Agenției Europene a Medicamentului era foarte așteptat în contextul în care statele membre ale Uniunii luptă cu cel de-al doilea val al pandemiei COVID-19. Experții susțin că vaccinul Pfizer este eficient și în cazurile unor mutații ale virusului, cum ar fi varianta din Marea Britanie. Even if we don't have yet full confirmation, it is very likely that the vaccine will retain protection also against this new variant. În urma deciziei, țările din UE vor putea să demareze campanii naționale de vaccinare în această săptămână. Germania, Austria și Italia au anunțat deja că plănuiesc să înceapă vaccinările pe 27 decembrie. Vaccinul Pfizer-BioNTech este deja administrat în țări precum Statele Unite, Marea Britanie, Israel, Elveția și Canada, după ce a obținut aprobările necesare din partea autorităților cu rol de reglementare din aceste state. 20 de tineri au cochetat cu juriul, au defilat în rochii de seară și și-au etalat talentele la Miss Beauty 2020. Cine a fost aleasă câștigătoare? Aflați în jurnal când revenim cu imagini de la concurs. Moțiunea de cenzură împotriva guvernului va fi dezbătută mâine în Parlament, când deputații se vor întruni într-o ședință extraordinară. Cei de la PD și Promoldova au spus că o vor vota. Parlamentarii Partidului Șor spun că se mai gândesc, chiar socialiștii nu ne-au răspuns la telefon. Ion Chicu este infectat cu COVID și nu știe cum anume va fi prezent la ședința. Noi auzim tot felul de zvonuri aici în plenul Parlamentului. Pe de parte că chipurile la această ședință nu se vor prezenta majoritatea, în așa fel încât să nu fie quorum. Sunt zvonuri că chipurile în general înainte de moțiune, prim-ministru Chicu își va da demisia. Andrian Candu susține că Promoldova va merge la ședință și va vota pentru moțiunea de cenzură. Guvernul Chicu trebuie să plece, pentru că e un guvern catastrof. Și poate ar fi bine să-și depună demisia înainte de moțiunea de cenzură. Noi putem aștepta la orice. După ceea ce s-a întâmplat săptămâna trecută, noaptea, deja nu există nicio linie roșie. Dacă moțiunea va ieșua și Chicu singur nu pleacă, atunci probabil că rămâne unica pârghie de presiune stradală. Cum ar fi, așa ar fi. Dar nu pot să vă spun, eu nu știu ce are de gând președintele, nu ales, eu nu știu ce au de gând ăsta de guvern. Și dumneavoastră, așa ca politician cu o experiență foarte bogată și foarte îndelungată, n-aveți nicio prognoză. Mă doare inima de ce se întâmplă, dar asta este. Noi nu putem, din păcate, să influențăm. Dumitru Deacov spune că Partidul Democrat va susține moțiunea așa cum a fost unul dintre semnatari, iar pentru Moldova se mai gândește. Mâine spre seară deja o obligație. Moțiunea doar un simplu element al unui foi de parcurs, deoarece noi suntem de acord cu alegerile anticipate. Trebuie de la ceva de început, domnule Sărbun. Da, eu sunt de acord, dar noi începem de la cap. Iar cei din Partidul Șor, care anterior au susținut o moțiune împotriva guvernului Chicu înaintată de cei de la Platforma DA, spun că vor să vadă mai întâi componența noului guvern. Urmează să discutăm cu domnul președinte Ilan Șor, cu întreaga noastră echipă, și vom veni cu declarații oficiale privind moțiunea de cenzură. Reprezentanții fracțiunii PSRM nu ne-au răspuns pentru o reacție, dar anterior aceștia au avut o poziție asemănătoare cu acelor din Pentru Moldova, iar Igor Dodon a spus că moțiunea ar putea să pice, întrucât ar putea să nu fie quorum. Consilierul lui Ion Chicu nu ne-a răspuns pentru un comentariu. Ca să fie dat jos guvernul, moțiunea trebuie să fie votată de 51 de deputați. Angajații primăriei din Lăpușna își vor relua activitatea în aceeași clădire de unde săptămâna trecută au fost dați afară. Un agent economic s-a oferit să achite arenda pentru sediul primăriei, unde a fost scandal după ce imobilul a fost vândut unui consilier local.
semnăm așa contract, deoarece suntem în litigiu cu clădirea dată. În contractul dat va fi stipulat că ne se permite de a face servicii în clădirea dată. Având niște ajutor din nicăierea, trebuie să deblocăm situația, să putem face servicii. Sfârșitul anului, tot e paralizat. Săptămâna trecută, activitatea primăriei a fost sistată după ce angajații s-au trezit cu mascații și polițiștii la ușă. Peste două zile, localnicii din Lăpușna au blocat traseul Leușeni-Chișinău. Primărie înapoi! Primărie înapoi! Cerim dreptate! Cerim dreptate! Acum ai spus foarte fizică! Neînțelegerile au izbucnit după ce clădirea a fost vândută unui consilier local cu mai multe nereguli, susține primarul. Responsabilii vizați au negat acuzațiile. Președintele ales al Statelor Unite, Joe Biden, a fost vaccinat contra COVID-19, eveniment care a fost transmis în direct de televiziunile americane. Biden a primit prima doză de vaccin Pfizer-BioNTech și a îndemnat populația să se imunizeze. Viitorul vicepreședinte, Kamala Harris, ar urma să fie vaccinată după Crăciun. Go ahead, anytime you're ready. Pentru a da un exemplu și a-i liniști pe sceptici, președintele ales Joe Biden, în vârstă de 78 de ani, a primit aseară în fața camerelor de televiziune prima doză a unui vaccin contra COVID-19. Doing this to demonstrate that people should be prepared when it's available to take the vaccine. There's nothing to worry about. I'm looking forward to the second shot. So is Jill. She's had her shot earlier today. She loves shots, I know. Soția președintelui ales, Jill Biden, a fost vaccinată însă cu ceva timp înaintea lui Joe Biden și în privat, și alți lideri, între care vicepreședintele american în exercițiu, Mike Pence, precum și mai mulți oficiali ai Congresului american, au fost vaccinați săptămâna trecută, tot în public. Statele Unite au înregistrat cele mai multe cazuri confirmate de coronavirus din lume. Ieri a fost depășit pragul de 18 milioane de îmbolnăviri, cu peste 319.000 de morți de la începutul pandemiei. Noul prag a fost depășit în timp ce în SUA a început campania de imunizare, după ce vaccinurilor Pfizer-BioNTech și Moderna le-a fost acordată o autorizație de urgență. Anul care se încheie în mai puțin de două săptămâni a fost plin de griji și provocări, dar le-a adus oamenilor și momente de fericire. În 2020, pentru că totul a fost altfel, oamenii și-au folosit la maximum imaginația pentru a face fapte bune sau pentru a se bucura atât cât s-a putut de muzică, film și dans. În vară, veteranul de război Tom Moore a devenit Sir Tom Moore, după ce regina Elizabeta a Marii Britanii i-a acordat titlul de cavaler. I-au fost recunoscute astfel meritele după ce a reușit să strângă peste 30 de milioane de lire sterline în sprijinul personalului medical. În aprilie, lună în care își serba ziua de naștere, Tom Moore a făcut 100 de ture în grădina casei sale, înainte să împlinească 100 de ani. Spera ca demersul lui inedit să atragă măcar 1000 de lire sterline de la cetățeni. Donațiile au depășit însă toate așteptările. Absolutely amazing, amazing achievement. 2020 ne-a adus și câțiva locatari drăgălași în grădinile zoologice. Inspirați de pandemie, angajații au numit animalele în ton cu vremurile pe care le trăim. De exemplu, un pui de lamă a primit numele Corona, iar un muflon a fost numit Viruslav. Doi pui de puma născuți în captivitate la o grădină zoologică din Mexic au fost numiți Pandemia și Carantina. Înduioșătoare au fost și imaginile cu eliberarea puiului de urs din capcana unei cutii de plastic. Yes! Gotcha. Yeah, go. Lumea întreagă a fost impresionată și de un copil din Nigeria care exersa mișcările de balet de sculț în ploaie. Imaginile au atras multe aprecieri pe internet, iar o importantă școală de balet din New York i-a oferit o bursă. Mad Mesa Ma Anthony. I dance ballet because I love dancing. The feeling that comes over me as if I'm dreaming. În ciuda piedicilor puse de pandemie, oamenii au găsit mereu o cale pentru a se bucura de viață. În vară, o companie din Paris i-a invitat pe oameni să urmărească filmele preferate de pe apă. Iar la Kiev a fost organizat un concert vertical. Artiștii au cântat pe o scenă amplasată în fața unui hotel și spectatorii s-au bucurat de spectacol din balcoane.
Iar acum că se apropie sărbătorile, iar pandemia complică lucrurile, Moș Crăciun va fi ajutat să împartă darurile. Hello David and all the boys and girls. I have some excellent news for you. Christmas will not be cancelled. În această perioadă, bătrânelul cu barbă albă a învățat să folosească și internetul pentru a nu rata tradiționalele întâlniri cu cei mici. Pradul împodobit la Soroca a devenit ținta ironiilor. Localnicii spun că odată cu lăsarea întunericului, pomul ia o formă bizară. Ce să nu-mi place? Pe internet l-am văzut, dar nu-i frumos deloc. Cum arată bradul și ce spun autoritățile locale, vedeți în câteva minute. Deci a fost un an dificil pentru ramura turismului. La sfârșit de an a fost aleasă Miss Tourism Beauty 2020. Lupta s-a dat între 20 de participante, iar titlul i-a revenit unei tinere de 18 ani. Proba de inteligență a lipsit, așa că fetele au încercat să cucerească juriul cu defilări în rochii de seară și și-au etalat talentele. Fie că au ani buni de experiență în modeling, ori sunt abia la început, fetele au reușit să facă față tuturor probelor. Emoțiile însă au pus stăpânire pe concurente. Am tare emoții pozitive. Cursul și toată durata acestuia a fost foarte frumos. A fost interesant. Este o experiență neamaipomenit. Am enorm de multe emoții. Mă simt enorm de mine la acest concurs. Concursul a avut 4 probe. Fetele au defilat în rochii de seară și fiecare și-a demonstrat talentul. Așa-i. Ușeală, ce-ai căsătorit. Șeloc, faci copii, faci TikTok-uri. Țurșii! În tot acest timp, jurații au fost cu ochii pe participante și au analizat fiecare prestație, așa încât la final să o aleagă pe cea mai bună. Atâtea fete frumoase și toate talentate și da, toate sunteți câștigătoare. Miss Beauty 2020 este... Popine Paula! Paula are 18 ani și este elevă la liceul Mircea Eliade din capitală. Ea spune că s-a pregătit mult pentru această competiție. Vroiam foarte mult să câștig. Titlul de Miss Turism a fost pentru mine un scop. Eu mi l-am îndeplinit și eu sunt foarte mulțumită. Încrederea în sine, gingășia, zâmbetul, talentul meu foarte mult m-a definit. Miss Tourism Beauty 2020 se află la a doua ediție, dar organizatorii spun că este abia începutul. Neapărat fetele au fost inițiate în domeniul turismului. Noi nu am pus accent doar pe exterior, doar pe haine. Deci astea sunt lucruri care s-au lăsat practic la urmă. Republica Moldova este un eveniment care devine internațional. Deja avem urmăritori și din România. În competiție s-au înscris peste 400 de participante. În finală însă au ajuns doar 20. Cele spectaculoase s-au derulat în arhipelagul Hawaii. Vulcanul Kilauea, considerat de specialiști unul dintre cei mai activi din lume, a erupt aruncând coloane de lavă și cenușe la 10 de metri în aer. Fenomenul a fost provocat de un cutremur cu magnitudine de aproape 5 pe Richter. Cele mai intense imagini au fost surprinse în momentul în care râul de lavă a ajuns într-un mic lac, iar un nor de abur s-a înălțat la mii de metri. Vulcanul a erupt aproape anual din 1983 până în 2018, provocând pagube importante localnicilor. În urmă cu 2 ani, mii de oameni au fost evacuați și peste 700 de case au fost distruse. Aliniere extrem de rară a celor mai mari planete, Jupiter și Saturn, în ziua solstițiului de iarnă. Acestea se întâlnesc pe cer odată la 20 de ani, însă foarte rar atât de aproape. De pe Pământ părea un astru dublu, asemănător cu steaua magică de la Betleem.
Solstițiu înseamnă, cu alte cuvinte, că soarele stă pentru un scurt moment pe loc, apoi ziua începe să crească, iar noaptea să scadă timp de 3 luni până vor deveni egale. Momentul are loc anual pe 21 decembrie și marchează iarna astronomică. Anul acesta, evenimentul a fost dublat de Marea Conjuncție a planetelor Jupiter și Saturn. Cele două planete se aflau atât de aproape una de cealaltă încât de pe Pământ s-au văzut ca o stea dublă strălucitoare, cu toate că în spațiu distanța dintre ele a fost de 700 de milioane de kilometri. Apropierea maximă a fost vizibilă de pe Pământ între ora 17 și 18.30 și în funcție de locul în care s-a aflat fiecare, ar fi trebuit să vedem deasupra orizontului două stele, una mai strălucitoare decât cealaltă. Unii aseamănă conjuncția planetelor Jupiter și Saturn cu steaua magilor din Betleem, însă nu este altceva decât o coincidență, spun astronomii. O conjuncție asemănătoare a avut loc acum aproape 400 de ani, iar fenomenul se va repeta abia în martie 2080. La Soroc, atmosfera de sărbătoare devine veselă când se întunecă, iar luminițele de pe braț se aprind. Pe localnici îi amuză modul neobișnuit în care a fost decorat pomul. Primăria însă afirmă că bradul natural este frumos și că a cheltuit 5.000 de lei pentru el. Bradul inaugurat acum 3 zile în orașul Soroca nu prea i-a impresionat pe localnici, care au avut reacții amuzante pe rețelele de socializare. Nică nu-mi place. Pe internet l-am văzut, dar nu-i frumos deloc. Și ar trebui să schimb. Cerul deasupra bradului. Mai împodobit și mai bogat, cu în jucării, în frumusețe. Anul acesta ce-i mai lipsește? Ce-ar mai trebui să fie? Ghirleandele, s-ar zice, și un pic mai expresiv să fie. Autoritățile locale au menționat într-un mesaj că din cauza pandemiei, bradul nu a fost inaugurat cu mare fast. Pentru procurarea pomului de Crăciun s-au cheltuit 5.000 de lei din buget. Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile. Urmează emisiunea O Seară Perfectă cu Anișoara Login. Dacă aveți informații care pot deveni o știre, puteți să ne contactați la orice oră la numărul de telefon 0222 13645. Eu vă spun la revedere și vă doresc o seară frumoasă!